Sunt depresat de suflarea mea, e apăsată ce poate fi arătată, depinde de mine, ce pot eu. Eu parcă mă simt demonatic și tic-tac timpul trece, în suflet se face rece, mă uit în sus și ce rog eu pentru mine, oare mereu să fie bine, mă întreb cu suflare, are să fie liniștire, la privire lângă ea a mea oprire, imaginare mea mă face iad, în chin devin eu, vizita mea este ca o privire, da, de a ta strigare, rugare are ea, eu mă pornesc la ceea ce citesc, nu mă opresc, gândesc, vorbesc, robotat, imaginat, sunt eu dat, iubirea mea este ascunsă, da, privirea mea este simțită așa, suflare are multă chin, de aceea eu devin, oase carne am eu, de formă făcută ce am vrut eu, devin de chin, plâng, așa, cu sufletul mă doare deja, adun eu demon în mine, cu zi ce trece, nu mă simt bine, ei vei ieși din mine, poate atunci vei fi mai bine, oprire gândire în imaginare, ce poate fi transmis în ascultare, oare are să fie bine citire răb de mine, vorbind termin cu o suflare gândire, pomenire de bine în sine fie, iubesc răb să citesc și cu el mă liniștesc, mă opresc și mă gândesc la ce eu vorbesc.